De-aia zic că e sketchy. Da, și eu. Stai la Brazi, acasă. Foarte dor mi-a fost de acasă. Cu casca POC, dar nu se vede de la GoPro. Țin GoPro pe cască. Și ne dăm pe bicicletă. Chiar Iud a plouat multe zile. Multe zile chiar a plouat. Și înainte am fost și cu Basc, cu Lăcean și cu Edi. Cu cei 3 crai. Nu am văzut de foarte mult timp. Și am făcut un session într-un loc, o să pun niște videouri imediat. Și foarte bronzat, că m-am întors de la mare. Mi-am luat un GoPro și o să încep un canal de YouTube. Sper să fie fain. Și să avem distracție cu el. Dacă ia să am foarte bine. De-aia zic că e sketchy, că-ți fuge. Da, mergi foarte încet pe acolo la inside-ul ăla. Da. Dacă bagi mai outside și te bagi pe aici drept. Hai! Dai! Da, și eu. Da, bă! M-am blocat acolo. Hai, pula, vedeți pe doi, pe nu! Uop. Bă, ce alunecă! Bun, ce să vă zic despre canalul ăsta? Vreau să postez clar cum mă dau cu bicicleta, antrenamentele și vreau cumva să mă documentez off-season-ul, sezoanele și progresul meu ca rider pe scurt. Și sper sincer să mă țin de treabă și eu și vouă să vă placă și voi să fiți cât mai mulți și să urcăm pe cât mai multe culmi și podiumuri împreună, să atingem cât mai multe obiective și să ne distrăm, cel mai important, să ne bucurăm de acest journey, să zic așa. Uite, vă veriți, se vede? Mă dau și poate ne mai vedem și de la sală astăzi. Up. Bun. Am început nu așa bine. Ce pus m-a băgat pe aici. Ocolim și am ocolit cu bine. Dau pe jos. Așa. Uitați-vă, copii, la vale, pe drumuri petruite, să nu-i dați tare, că ori alunecă foarte tare, adică și asta întotdeauna, și poate dați de cineva sau de ceva mașină sau un câine, vă sare în față și muriți amândoi. Nu recomand. În jos la sală, facem niște light work deocamdată pe bicicleta de sprinturi, pedalăm până la Fumriga și apoi schimbăm sala, adică încăperea, și mergem să facem niște forțe. Sper să vedem. Oricum, light work deocamdată, ne revenim și urmează off-season, mă duc și tare. Întoarce camera puțin. Salutez pe domnul Alex, și antrenor
Și camera. Terminat antrenamentul, am mai avut câteva cadre, ce nu l-am filmat. Dar a fost ok. Au fost niște exerciții de cumva de menținere acum, până terminăm de tot sezonul, tot astea le facem. Și apoi numai de când începe sezonul o să începem niște exerciții mai grele. Dar tot îți spune și astea. Tot dezvoltă puțin forța, dar nu încât să altereze performanța pe bicicletă. So it's good. All good. Așa că uite din mașină cu Alex iară. Am urcat în mașină. Da, a fost frumos. Cum n-am mai făcut de mult, m-am obosit puțin. Da, și cam asta a fost ziua. M-am dat pe bicicletă de mult timp. Am și venit la sală. Am și văzut cu Alexia. Dar am văzut zilele astea de mă sătura de ea. Și see you again next time.